Te-ai întrebat vreodată care este secretul unei sănătăți perfecte și al longevității? Răspunsul s-ar putea să fie mult mai simplu decât crezi. Totul începe cu sănătatea intestinului tău, un aspect adesea neglijat, dar absolut esențial pentru bunăstarea noastră generală. În acest video vom explora împreună cele mai importante descoperiri despre sănătatea intestinală, legătura ei cu mintea ta și rețeta unei detoxifieri naturale care poate schimba complet modul în care te simți. Dacă îți dorești un corp sănătos, plin de energie și o minte clară, rămâi cu noi până la final pentru a afla cum să-ți protejezi intestinul și să-ți transformi viața. De-a lungul timpului, numeroși oameni de știință și medici au subliniat importanța sănătății intestinului. Un exemplu fascinant este cel al doctorului Shigeaki Hinohara, un renumit medic japonez care a trăit până la vârsta incredibilă de 105 ani. Secretul longevității sale consta în dieta echilibrată și în grija constantă pentru sănătatea digestivă. Dr. Hinohara a pledat pentru consumul de alimente naturale, bogate în fibre, cum ar fi legumele și fructele proaspete, alături de evitarea excesului de proteine animale și zahăr. Dar de ce este atât de important intestinul? Simplu. Este locul unde are loc absorbția nutrienților, procesul esențial care alimentează fiecare celulă a corpului. Un intestin sănătos înseamnă mai puține inflamații, un sistem imunitar mai puternic și chiar o stare emoțională mai bună. Puțini știu că stresul cronic este unul dintre cei mai mari inamici ai sănătății intestinului. În momentele de stres, corpul nostru eliberează cortizol, un hormon care poate afecta negativ microbiota intestinală. Cortizolul reduce populația bacteriilor benefice și poate duce la o creștere a bacteriilor dăunătoare. Acest dezechilibru contribuie la inflamație, slăbește sistemul imunitar și poate provoca tulburări digestive. Mai mult decât atât, stresul interferează cu procesul de digestie. În perioadele stresante, corpul prioritizează alte funcții vitale, încetinind digestia și reducând absorbția nutrienților. Acest lucru explică de ce mulți oameni resimt balonare, crampe sau alte disconforturi digestive în momentele de anxietate. Practică respirația profundă. Inspiră lent pe nas, timp de 4 secunde, țineți respirația 4 secunde și expiră lent pe gură, timp de 8 secunde. Repetă de câteva ori pe zi pentru a reduce stresul. Meditează. Meditația ajută la reducerea cortizolului și la calmarea minții, sprijinind sănătatea intestinală. Activitatea fizică moderată, cum ar fi yoga sau o plimbare în natură, poate reduce stresul și susține un intestin sănătos. Pe lângă dietă și reducerea stresului, există alte practici simple pe care le poți include în rutina zilnică. Hidratează-te corect. Apa ajută la transportul nutrienților prin sistemul digestiv și la eliminarea toxinelor. Consumă cel puțin 8 pahare de apă pe zi. Evită mâncatul pe fugă. Mestecă încet și conștient, astfel încât alimentele să fie bine digerate. Procesul digestiv începe chiar din gură. Dormi bine. Lipsa somnului afectează negativ microbiota intestinală. Asigură-te că dormi 7 până la 8 ore pe noapte. Include prebiotice în dietă. Prebioticele, cum ar fi ceapa, usturoiul și sparanghelul, hrănesc bacteriile benefice din intestin. Detoxifierea intestinală nu este doar despre curățare, este și despre resetarea sănătății tale. După finalizarea unei detoxifieri, vei observa o creștere a energiei, o piele mai curată și o minte mai clară. Este începutul unei vieți mai sănătoase, cu mai multă vitalitate. Știai că intestinul tău este adesea numit al doilea creier? Nu este doar o metaforă. Intestinul este dotat cu peste 100 de milioane de celule nervoase, conectate direct la creier prin nervul vag. Această conexiune, numită axa creier-intestin, joacă un rol crucial în sănătatea noastră mentală. Un intestin sănătos produce aproximativ 90% din serotonina din corp, hormonul responsabil pentru starea de bine. Când intestinul nostru nu funcționează corect, putem resimți simptome precum anxietate, depresie sau oboseală cronică. De aceea,
Îngrijirea sănătății digestive este esențială nu doar pentru corp, ci și pentru mintea noastră. Multe dintre problemele noastre de sănătate își au originea în acumularea de toxine în intestin. Aceste toxine provin din alimentele ultraprocesate, pesticide, medicamente și chiar din stresul cotidian. Acumularea lor poate provoca dezechilibre ale microbiotei intestinale, acea colecție complexă de bacterii benefice care locuiește în intestinul nostru. Studiile recente arată că un dezechilibru al microbiotei poate duce la afecțiuni grave, cum ar fi diabetul, bolile cardiovasculare și chiar anumite tipuri de cancer. Mai mult decât atât, un intestin toxic poate afecta și creierul, contribuind la tulburări precum Alzheimer sau Parkinson. Cum recunoști un intestin nesănătos? Iată câteva semnale de alarmă care ar putea indica probleme la nivelul intestinului: balonare frecventă și disconfort abdominal, constipație sau diaree recurentă, oboseală inexplicabilă sau dificultăți de concentrare, probleme cu pielea, cum ar fi acnea sau eczemele, sistem imunitar slăbit, manifestat prin răceli frecvente. Dacă te confrunți cu aceste simptome, este timpul să iei măsuri pentru a-ți proteja sănătatea intestinală. Alimente de evitat pentru sănătatea intestinului. Pentru a-ți îmbunătăți sănătatea, este esențial să eviți anumite alimente care pot perturba echilibrul microbiotei. Carnea procesată conține conservanți și grăsimi dăunătoare care pot irita intestinul. Produsele lactate grele, deși benefice pentru unii, pot provoca inflamații la persoanele sensibile. Zahărul rafinat și îndulcitorii artificiali. Acestea hrănesc bacteriile dăunătoare din intestin. Alcoolul în exces poate distruge bacteriile benefice. Ce să incluzi în dieta ta? Pentru un intestin sănătos, consumă alimente fermentate cum ar fi chefir, iaurt, kimchi sau varză murată. Acestea conțin probiotice naturale. Fructe și legume crude conțin fibre esențiale pentru digestie. Nuci și semințe, bogate în acizi grași omega-3, care reduc inflamația. Ceaiuri detoxifiante, cum ar fi ceaiul de ghimbir sau păpădie. Rețeta naturală pentru detoxifierea intestinului. Un pahar de apă caldă, 250 de mililitri, 2 lingurițe de semințe de in măcinate, o linguriță de semințe de chia, sucul de la o lămâie, o lingură de oțet de mere, o linguriță de miere naturală. Amestecă toate ingredientele într-un pahar. Lasă-le să stea 10 până la 15 minute pentru ca semințele să se umfle. Consumă această băutură dimineața, pe stomacul gol. Repetă acest proces zilnic timp de 2 săptămâni pentru o curățare profundă a intestinului. Sănătatea începe din interior. Intestinul tău este mai mult decât un organ digestiv. Este un aliat puternic care îți susține sănătatea fizică, mentală și emoțională. Cu mici schimbări, cum ar fi adoptarea unei diete sănătoase și consumul regulat al băuturii detoxifiante, poți transforma complet modul în care te simți și trăiești. Dacă informațiile din acest video ți-au fost utile, te încurajăm să lași un comentariu cu mesajul "Astăzi fac primul pas spre sănătate" și să distribui acest video celor dragi. Împreună putem răspândi informații care să inspire o lume mai sănătoasă.